Doamne, în domeniul acesta și te rugăm să ai îndurare de noi și să ne binecuvintezi cu sfințenia Ta, Doamne, în viața noastră, cunoașterea cuvântului Tău, fiindcă El produce sfințire în viața noastră, Doamne. Binecuvântă tinerii care sunt prezenți în această zi, frații, surorile, pe cei în vârstă, copiii, Doamne, tuturor dă-ne îndurarea Ta și fă ca și în această zi numele Tău să-L înălțăm, fiindcă ești singurul care o meriți, Doamne. Fie numele Tău binecuvântat de Tată, de Fiu și de Duh Sfânt. Amin. Deschideți, vă rog, cuvântul Domnului la prima carte din Biblie, la primul capitol, cartea Geneza, capitolul 1. Vom citi câteva versete, începând cu versetul 14. Cartea Geneza, capitolul 1, începând cu versetul 14. Dumnezeu a zis să fie niște luminători în întinderea cerului ca să despartă ziua de noapte, ei să fie niște semne care să arate vremile, zilele și anii, și să slujească de luminători în întinderea cerului ca să lumineze pământul. Și așa a fost. Dumnezeu a făcut cei doi mari luminători, și anume luminătorul cel mai mare ca să stăpânească ziua și luminătorul cel mai mic ca să stăpânească noaptea. A făcut și stelele. Dumnezeu i-a așezat în întinderea cerului ca să lumineze pământul, să stăpânească ziua și noaptea și să despartă lumina de întuneric. Dumnezeu a văzut că lucrul acesta era bun. Amin. Ocupați, vă rog, locurile. Spunem bun venit și în această zi la închinare, la Gwinnett Romanian Baptist Church. Suntem aici în numele Domnului, cu frații, cu surorile și ascultătorii care au dorit să fie la auzirea cuvântului lui Dumnezeu. Ne bucurăm că în această zi deosebită avem cu noi frați musafiri care ne vizitează și așa cum am anunțat din duminica trecută, frații din Hickory au hotărât ca să răspundă vizitei noastre și ne bucurăm că sunt cu noi, că Dumnezeu a păzit în drum și timpul de ieri care l-au petrecut a fost un timp bun, petrecut în Atlanta și mai bun astăzi la închinare.
fi s-o schimb vreodată. Iar de-ar fi s-o schimb vreodată. N-asculta-me m-a găsit, povara mea în luat, bucurii, speranță, pace El mi-a dat. N-a spălat din suflet tot păcatul meu, în sângele vărsat pe cruce în locul meu. Mântuit pe locul preamăresc, mântuit pe cel călătoresc, mântui salvat și mă păzește în orice zi. Domnul m-a găsit, iubirea Lui mi-a dat, hainele ca neaua albe le-a spălat. Nu mă amenință judecata grea, eu sunt prea fericit cu Domnul pururea. Mântuiți pe cel călătoresc, mântuiți pe cel călătoresc, mântuit cu El în veci voi fi. El m-a salvat și mă păzește în orice zi. Domnul m-a găsit, odihna Lui mi-a dat, când urmesc pe Domnul sunetul durat și aștept într-una strălucită zi, când Domnul cu mărire iarăși va veni. Mântuiți pe Domnul preamăresc, mântuiți pe cel călătoresc, mântuit cu El în veci voi fi. El m-a salvat și mă păzește în orice zi. Mântuit pe Domnul preamăresc, mântuit pe cel călătoresc, mântuit cu El în veci voi fi. El m-a
Dea Domnul ca să lumineze în noi, încât trăind așa, oamenii să vadă lumina Lui în viața noastră și să se pocăiască. Amin.
veșnicie, ascuns în inimi de Dumnezeu. Toată lumina prin întuneric, în noaptea fără nădejde pe drum, te neclintit fără să-ți fie viața, pași să-ndrepte pe drumul bun. Pe calea noastră mereu găsim lumini căzute și stinse vânt, și mulți încearcă să țină prinsă o amăgire, un dor străin, s-o lași în urmă, numai lumină pe drumul celor ce-au rătăcit. Arată calea, atinge inimi și dă speranță prin Duhul Sfânt. Poartă lumina prin întuneric, în noaptea fără nădejde pe drum. Te neclintit să-ți fie viața, pași să-ndrepte pe drumul bun. Toată lumina prin întuneric, în noaptea fără nădejde pe drum. Te neclintit să-ți fie viața, pași să-ndrepte pe drumul bun. Lasă-mi inimi cu de cer, un dor de În cântarea Astăzi în mine a răsărit o lumină de sus, ce întrece raza soarelui, că ea-i de la Isus. Astăzi în mine a răsărit o lumină de sus, ce întrece raza soarelui, că ea-i de la Isus. Ea-i lumina sufletească, este lumina, dar de la Isus.
Doamne, în domeniul acesta și Te rugăm să ai îndurare de noi și să ne binecuvintezi cu sfințenia Ta, Doamne, în viața noastră, cunoașterea cuvântului Tău, fiindcă El produce sfințire în viața noastră, Doamne. Binecuvântă tinerii care sunt prezenți în această zi, frații, surorile, pe cei în vârstă, copiii, Doamne, tuturor dă-ne îndurarea Ta și fă ca și în această zi numele Tău să-L înălțăm, fiindcă Ești singurul care o meriți, Doamne. Fie numele Tău binecuvântat de Tată, de Fiu și de Duh Sfânt. Amin. Deschideți, vă rog, cuvântul Domnului la prima carte din Biblie, la primul capitol, Cartea Geneza, capitolul 1. Vom citi câteva versete, începând cu versetul 14. Cartea Geneza, capitolul 1, începând cu versetul 14. Dumnezeu a zis să fie niște luminători în întinderea cerului ca să despartă ziua de noapte, ei să fie niște semne care să arate vremile, zilele și anii, și să slujească de luminători în întinderea cerului ca să lumineze pământul. Și așa a fost. Dumnezeu a făcut cei doi mari luminători, și anume luminătorul cel mai mare ca să stăpânească ziua și luminătorul cel mai mic ca să stăpânească noaptea. A făcut și stelele. Dumnezeu i-a așezat în întinderea cerului ca să lumineze pământul, să stăpânească ziua și noaptea și să despartă lumina de întuneric. Dumnezeu a văzut că lucrul acesta era bun. Amin. Ocupați, vă rog, locurile. Spunem bun venit și în această zi la închinare, la Gwinnett Romanian Baptist Church. Suntem aici în numele Domnului, cu frații, cu surorile și ascultătorii care au dorit să fie la auzirea cuvântului lui Dumnezeu. Ne bucurăm că în această zi deosebită avem cu noi frați musafiri care ne vizitează și așa cum am anunțat din duminica trecută, frații din Hickory au hotărât ca să răspundă vizitei noastre și ne bucurăm că sunt cu noi, că Dumnezeu a păzit în drum și timpul de ieri care l-au petrecut a fost un timp bun, petrecut în Atlanta și mai bun astăzi la închinare. Ne vizitează și un grup de tineri de la Biserica Philadelphia, frații pentecostali din loc și în câteva momente o să le dăm timp celor care ne vizitează să laude pe Domnul împreună cu noi. Așa că vă spunem un bun venit și dacă sunt frați, surori, prieteni care ne vizitează din alte părți, în afară de Hickory și frații de la Philadelphia, care o să le dăm în câteva momente timpul, și aveți un cuvânt de salut pentru noi sau doriți să vă prezentați, să ne spuneți numele și de unde ne vizitați, noi ne-am bucurat să vă cunoaștem. Este cineva care cu această ocazie a venit și poate e pentru prima oară cu noi la închinare sau se reîntoarce dintr-o călătorie? Am făcut oarecare nedreptate și aș vrea să o reparăm puțin. Avem așa de mulți tineri în dimineața asta cu noi la închinare și la timpul de rugăciune nu le-am acordat timpul care știu că ei l-ar fi avut să se roage Domnului. Tinerii noștri au fost foarte drăguți și au făcut oficiu de gazdă și au lăsat musafirii să se roage și musafirii au lăsat tinerii casei să înceapă și să dea tonul și așa cumva a fost doar câțiva tineri, vreo 6-7 care au venit în rugăciune. Eu știu că atunci când am o cerere sau când vreau un lucru și vreau să vă dau scopul rugăciunii în comun, că știu că vă rugați acasă. Eu la Hickory am petrecut câțiva ani și sunt acolo tineri pocăiți. Eu am petrecut cu frații și surorile voastre mai mari, dar știu că voi sunteți din aceleași familii și numai bun trebuie să iasă de acolo. Când mergi și faci o cerere sau când te duci și spui ceva, când ești singur e un lucru. Dar când mai ai cu tine 200 de voturi sau 250, nu e așa că cererea aia parcă primește oarecare greutate? Ei, unul din scopurile pentru care noi ne rugăm aici împreună ca și frați și surori e când eu vin înaintea Domnului cu o mulțumire sau când eu vin înaintea Domnului cu o cerere, eu mai am cam 250 sunt acum aici în această sală, eu mai am 250 care zic, Doamne, și eu vreau asta pentru fratele și pentru sora. Păi cum să pierde ocazia asta? Cum să pierde ocazia asta ca să nu o fac? Și ni s-a spus, fratele a spus așa de clar la momentul de rugăciune, că ne naștem cu o moștenire și moștenirea asta e stricăcioasă.
trece de la părinții noștri, că ne lasă o casă, că avem trupul, DNA-ul nostru și așa mai departe, dar Dumnezeu a pregătit o moștenire extraordinară pentru noi. Spune să ne punem nădejdea în ziua aia când va veni Domnul Iisus Hristos și vom intra în moștenirea asta. Păi cum ar trebui noi tinerii să strigăm înaintea lui Dumnezeu și să-i mulțumim pentru asta și să cerem ca viața noastră să fie curată pentru moștenirea asta, ca într-adevăr nădejdea să fie la revenirea Domnului Iisus Hristos. Voi ați venit ca să lăudați pe Domnul și știu că v-ați pregătit mult. Cunosc pe fratele Nelu și pe fratele Iacov și știu că ceea ce fac lucru bun. Dar aveți nevoie de harul lui Dumnezeu în continuare. Și aș vrea în continuare să spuneți, Doamne, vreau vocea mea și inima mea să te slăvească din toată inima. Un lucru e performanța și trebuie să fie și asta, fiindcă Dumnezeu ne-a dat daruri și abilități. Dar un alt lucru e harul care curge prin acea performanță și de asta are nevoie Biserica Domnului Iisus Hristos. Și voi vă puteți ruga pentru asta. Tinerii din biserica noastră, eu am făcut cu majoritatea din ei catecheza și s-au rugat așa de frumos că pe mine mă cercetau la rugăciunile lor. Nu știu ce se întâmplă mai rar în adunare și îmi dau seama că suntem mai mulți și ne temem de asta. Dar aș vrea să fie un factor motivator când suntem împreună să ne rugăm, fiindcă avem sprijin înaintea lui Dumnezeu la rugăciune și mai am o sumedenie de frați și surori care vin și spun, Doamne, și eu îți cer asta pentru cutare și cutare. Și asta e un motiv extraordinar. Așa că haideți să ne ridicăm în picioare și vom continua câteva momente de rugăciune și aș vrea să dăm timp în exclusivitate tinerilor, nu ceilalți, ci tinerii să vină înaintea Domnului. E o zi deosebită, timpul acordat, am suspendat școala duminicală ca ei să fie împreună cu noi la închinare și să laude pe Domnul. Și aș vrea ca Dumnezeu să asculte rugăciunile voastre și ce aveți pe inimă, ca Domnul să ne facă sfinți la școală. Voi știți câtă presiune e pe voi la școală. Cereți înaintea Domnului și aveți sprijinul bisericii în asta, în familie. Și haideți cu voce tare, dintre cei care ne vizitează de la Filadelfia, din Hickory, tinerii casei. Petrecem în continuare momente în rugăciune înaintea Domnului. Rog locurile. Am să vă încurajez, ori de câte ori mergeți în vreo biserică și e timpul de rugăciune, să fiți primii care să veniți la rugăciune, că aveți beneficiu ca să aveți sprijinul bisericii în rugăciune. Și mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprienit, dar mai mult a celor neprieniți când sunt împreună la rugăciune. Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, când a trecut prin momente grele în viața, a luat pe alții cu El să-L ajute în rugăciune. Cum îmi pot închipui eu, că pot să mă descurc singur? E un mare har și un mare privilegiu să fim împreună și să cerem Domnului și să binecuvântăm numele Lui și să folosim arma asta a rugăciunii în viața noastră. Am să dau loc mai întâi celor care ne vizitează local, dânsii au o cântare cu care doresc să laude pe Domnul și în timp ce dânsii vor veni